știi ce invenția dracu am făcut să pun telefonul. Fac ce punem aici. Asta până îmi cumpăr un suport ăla, că am plecat nepregătit. Dar o să-mi cumpăr un suport mai pro, că cel vechi mi s-a rupt. Și că punem așa frumos și uite cum stă. Super. Hai, merge și așa deocamdată. Am comandat deja un ham și să-mi iau și un suport. Între piede la frumos așa. Dar deocamdată ne descurcăm cu cele. Să vedem dacă și pică vreun crap, că până acum nu am mai caraș. Am luat, cred că vreo 5 bucăți măricei. Să vedem, poate pe seara acum. Este ora 6. Să vedem dacă pică vreun crap. De plantat am plantat. Rămâne decât să vină nenea crapul. Mai avem vreo 2 ore de stat aici. Poate reușesc să prind și un drill așa în direct. Că n-am fost pregătit până acum. Dacă am făcut suportul, sper să pot să filmez. Aici golan. E golan ăsta. Hai să mă ridic degeaba. Ia să vedem, zice orbul. Haide, mă, golan. Dacă să scria, mă, mâncat iar crocodilii. Se joacă cu ea, mă, golanul ăsta. Am văzut atâția țânțari ziua. De câte n-am făcut nicio baltă să văd o țânțari ziua să mă și ciupă. Uite ce trăsături de la cap. Să nu ai tu o trăsătură de aia frumoasă așa. La pluta aia am aruncat acolo, deci că am dat în găleată. Și în găleatele vedeam, prindeam ceva. E, când am venit, numai acolo stă bine. I-am schimbat și porumb, și râmă, și... Adică e chiar fac mică acolo, dar încă și el tot trebuie să intre pe ea. Asta a tras de vreo câteva ore, văd că... bine, am 3 acelea, sau 2, parcă că am schimbat montura. Dar nu le-au fi mâncat pe amândouă. Mai las puțin și le verific. Da, cam așa sunt. Dar ăsta nici măcar nu l-am simțit când a tras. Deci el stătea cu mâna la gură. E cum așa. Că tot mă țineam să vă arăt și monturile cu care dau. Sunt cam așa ceva. Sunt bune și de cap, și de caras, și de pătică. Și nu se încurcă asta, îmi place. Stau foarte, foarte bine pe fund. Cealaltă e diferită, o să vă arăt și pe mult. Da, deci o să mai stăm cam
jumătate de oră. Deja țânțarii au început să nebunească pe aici. Prost am fost că nu mi-am luat niște autan cu mine. Dar asta e, mă mai feresc de ei. Culmea că la ora asta trebuia ca să fie mai convingător. Cumva. Trebuia să avem trăsături mai convinse decât ciupituri așa. Am mai luat încă un caras, dar niciun cap. La plută am schimbat iar pe porumb. Degeaba. Deci chiar nicio trăsătură la plută. Proprietarul spune că există crap aici. Da? Dacă exista, eu zic că îl vedeam. De dimineața până seara. Și plantat. Am dat și la pop-up. Boiles. Râmă roșie, râmă neagră, mămălică am încercat. Doar la porumb, atât am. Vedem. O să vă arăt și captura la sfârșit. Și na, eu zic că merită să vii aici. E relaxant. Și locurile sunt foarte bine luminate așa. Adică ai destul spațiu. Chiar și în doi să dai la pescuit, ai destul loc pentru lansare. Din câte am înțeles, pe partea cealaltă este și un mic restaurant care unde se face ciorbe în stilul lor aici în Tulcea, rotaș și așa mai departe. Patronul foarte drăguț, chiar m-a servit astăzi că rămăsesem fără apă și am sunat după la numărul de pe pancardă, a răspuns el și am întrebat dacă are cumva, dacă vinde cumva și băutură curitoare la restaurant acolo, au zis că nu, dar el venea de la Turcia și a fost drăguț și mi-a cumpărat el de acolo. Chiar merită să veniți, să încercați aici. Lacul Pietrei, între Mahmudia și Murighiol. Deci, vedeți, țânțarii sunt extraordinar de enervanți. Da. Deci, uitați-vă cum sunt țânțarii, fraților. Deci aici. Roiuri. Mamă, când te atacă, nici nu ai cum să fugi. Acum am strâns, să scot și liniile. Și cam asta e pentru ziua de azi. Sunt și curățenii aici, să nu e mizerie, că avem acolo coșuri de gunoi. Și gata, ne vedem data viitoare când venim aici. Deci cam ăștia sunt. Așa că le vedem așa mai de aici. Sunt vreo 7-8 bucăți, 7 dacă sunt aici. Oricum e bine. Pentru jumătate de zi, pentru că am venit pe la 12. Destul de bine. Acum o să scot și liniile și hai căsică. Hai, v-am salutat.